Băi, și ce mai faceți voi? Astăzi ne jucăm un joc. Un joc! Care este inspirat după un joc celebru numit Undertale. Da. S-a spălat omul! Hai. Dropstein. Hai, l-omorâm. Ce face Homer? Da, nu mă duc tot. Da, mi test, ia. Tare. Cu cine să vorbesc? Cu Frisk? Sau cu Shara? Hai cu Shara. Ei, îți place bățul meu? L-am luat de pe Temu. Salutare, omule. Dar ce-mi zici așa, om? Dar ce, nu ești om? Felicitări, omule. Da, quest, ok. Quest. Ce faci? Sunt de chestii, dar n-am nevoie că am un băț. Și apare, noi, uite de aici, de la lumină, n-am căzut. Vreau la lumină, dar nu tot ce să hai. Rains. Yay, start! Am căzut de acolo, aparent, lor. Uite, am căzut pe flori. Ce cu flori ce asta? What the steluță. Ok. Ok. Iubește-o. Hai, te-i dăm cu bățul. Îi dăm cu bățul. Bă, ce? Ei, bă, ce aruncă că boluzeli. Da. Da. Nu. M-a omorât. Da. M-a omorât. Lovit, iubește. Hello, dear. Bum. Gata. Hai. Nu știu ce face. Da, ce a făcut? Nimica. Frogit. O să ce mai face? Domnule Brăstroi, de ce fuge după mine? Ei, care-i treaba ta? Doar mă urmărește. Da, tot am omorât. Da, tot l-am omorât. Mama, am omorât. Îmi dai, domnule? Vreau să mă omor. Cât, mamă, e cuțit de jucărie. Îți bați joc de mine. Arbore. Ce-s astea, mă? Ce-s bălăzele astea? Ruine. Hai, ne ducem aici să ne batem cu broscoiul ăsta. Da, bine. Bă, domnule Bros, malefică. Ai uitat că mă băteam. Mamă, dar ăsta e puternic. Gata, l-am omorât, le-am spart în bucăți. Hai, cu cine mă mai bat acum? Ia, boss 3. Da, nici nu știu ce scrie. Apă, hai să notăm. Facem botez. Tragem de manetă, dar nu putem să tragem. Mult. Ce cu gelatina asta? Lol.
Mă! No, ăla ce face? Hai, să ne ducem. Oh! Trebuie să ne ferim de astea. Yeah! Oh, yeah! Avem mai multă viață! Oh, yeah! Oh, yeah! Bă, țepii ăștia nu-ți fac absolut nimic. Aparent țepii nu-ți fac nimic. N-am stablut. Hopa! Nu putem să facem. Ne-am dat heal. Yeah, n-am stablut. Hai. Da, Sedma. Ne mai batem cu unul ăsta sau ce? Hello! Salutare! Salutare, frumosule, dar ăsta față de... Am mult de energie. Gata. Hai, n-am stab. Domnule, nu i-am dat damage. Mamă, ce-ți viața are asta? Deci ăsta arată... Nu iar ăsta. Hai, dăm una. Hopa. Ne ferim. Ne ferim, ne ferim, ne ferim. What the shit, ma? O, da. Deci trebuie șmecher. Să vedem. Ia, și-o da heal. Nu, iarăși. Nu-mi place ăsta. Have you played Kids Tower? Obviously, yes, bro. Let me see what the mod. No! Hello. M-a omorât. Tipul rău m-a omorât. Nu, e păcat. Hai, Flowey. Îl rupem pe Flowey. Așa, de... Încep. I-am dat... Mi se pare mie sau am dat doar puțin. Odată i-am dat... Stai să văd. Pe Flowey. Aparent am viață mare. Aparent dau 10 damage. Iată. Mai luăm într-un din asta. Îi dăm crack. Sparge. Aparent asta l-am rupt în două. Lobby. Ei, ia să-mi cumpăr. De când și până când îți trebuie 125, aparte 100 trebuie. Da, nu contează.
Îl rup odată pe ăla, Nabstalut și gata. Nabstalut. Du-te, bom! Ăsta e secretul meu. Că tine gata, l-am amărât. Sau poate că trebuie să mă mai și feresc câteodată. Zice da. Trebuia să mă feresc. Deci eu m-am sus. Deci eu m-am sus. Ne ducem în lobby. Ei, unde? Și luăm cutii de jucărie. Poate ce nu e adevărat pozitiv. Asta l arătăm la WC-ul. Mi-am luat cuțită nouă. Pe ăsta l arătăm la WC-ul. Ia. Op, are damage. S-a spawnat Grillby. Poate îl rupăm butos. Asta n-am timp de asta. Snowden? Și acum îl rupem din prima pe Nabstalut. La cădin. Bă, te tai sărule. Te rup. Te rup. Bă, dar chiar rup de prima. Sigur că rup, sigur. Poți să fii sigur. Da. E faină cum așa jocul Undertale. Nu știu cum arată de lupți cu boss. Îmi place ideea. Chiar dacă nu m-am jucat niciodată Undertale, tot îmi place cum. Tot îmi place ideea jocului. E ca Pizza Tower. Da, pe bune, chiar e așa ca Pizza Tower. Stilul 8-bit. Joc 8-bit. Hop! Hop! Nu mă dau bătut. Yay! L-am bătut! L-am rupt! L-am rupt! Ok, ce urmează aici? Nu știu, e spânză de... Ei! Am primit pălărie. Ho-ho! Putem să avem pălărie și avem viață multă. Asta e fain. Iar vedem că tutorial. Genocide tutorial, dar nu sunt la fel. What the shit, mă? Hello. Hello. Cred că mai trebuie să mă bat cu tipul ăla. Vete, te rup. Te-am ales cu... Vete, ce faci? Uite, am văzut unde scrie ce nivel am de ăștia. Bă, șmeche. Bă, e boy. Gata, am putere. Dar vreau să mă bat cu Toriel.
Doamne, dar ce față de sârmă mare. Hai, dai, până nu e prea târziu. Dai! Și generatorul are fotul numai inovată sârmă. Cum de ne ardă mâinile. Dar tot ce-aș păsări. Părapă. Văd unde sunt, mă. Că pot să o omor pe Flowey din prima. Să o termin. E timpul să tăiem floarea din rădăcini. Da, am tăiat floarea. Rădăcini. Frăgit. Broscuța! Mamă, dar ce... Opa! Uitați-mă pe... Mult small. Mult small. Ura! Am luat nimica. Ura, n-am luat nimic. Nu stop. Yay! Nature! Nabsta blut. Rupe! Data l-am rupt. Timp. I like myself. Da, de ce n-ai? Nu e frumos. Nu e frumos. Fii cu minte cu... Pe atât. Deci aparent asta n-am stat până dă niciun expert. Oh, da, ăsta dă expert în viața. No! Oh yeah! Mă duc la brostră. 90 SP. Evil Bob. E fi, gata. Mult small. Asta.
I-am dat. Deci apare la omorât, dar îmi rezolv la omorât. Level 6. Oficial am level 6. Și înseamnă că pot să o omor pe Toriel. Dar ia și tipul ăsta. Eu caută Homer. Hai lol. Homer. Faină față tip. Ai, ce spazer ăsta. Asta chiar e bun dacă te lupți că ai încurcat-o. Ăsta ce sabie chiar e bun, că dacă te lupți cu el ai încurcat-o. Instant. Ești gătit. Ia să-mi iau ceva șmecher, hai. Armură bună. Armură șmecher. Hai să ne ducem cu cuțitașul la război. Ok. Mi-am pus să... Hey. Instant. I'm a creature, ce? Da. Reset character. Toriel, ce face Toriel? Ne dă nana. Bă, ce face? Spunează fost. Mamă. Asta da, boss. Asta da, boss. Asta chiar știu, boss. Asta înseamnă boss fight. Ui, not again. Asta... Pe bune. Pe bune. Pe bune. Asta da, boss fight. Nu ca n-am stablut cu ăsta, zici că... Fără, da. Creep pasă de boss. Dacă e muzica faină. Am supraviețuit. Ce reset? Hop! Stai că... Stai că... Oh! Am ieșit cu tot, Stai că... Stai că... Oh, fără să-mi iau damage. Așa. Na. Ce stai că bat de prima Toriel, așa cheamă el, doamne, Toriel. Mamă, ce am scap. Da, pe bune, glumești. Chiar am omorât în 3 lovituri. What the Sigma? What the Sigma? What the Sigma?
Metaton. Oh! Oh! First, no damage. Boss. Boom. Oh no, not yours. Glumești. Oh no, pe bune. Gata, am făcut un level up. Level 7 și mă duc după aia. După ce fac level 8, mă duc acolo la portal. Am uitat să văd câte puncte de asta. Fac, nu, nu merge. Okay. Pe bune, cum de la dat la damage. Am făcut levelul necesar ca să ajung acolo. No! Gata, am reușit. Ura, ce-am găsit. Tare, nimic. Drillby. Hai să ne ducem la Drillby, dar nu. Ma, dar n-avem viață dată. Hopa, ce câinele enervează, spănează random. Ok. Doamne ferească, sfântă, ce ăsta? Jerry. Ai step. Doamne ferească, ce ăsta? Domnule, ce ne dăm iartă, mă sunteți? Ce face? Ce face? Dar bun. Oh, ăsta face de... Ce-am făcut? Ce-am făcut? Bun. M-a dat afară din boss. Sper să merite. No, îmi pare rău că tusesc, dar n-am tusen, da. Da, ne mai vedem într-un alt episod. Să aveți o zi plăcută, ceau!